Hey guys, astăzi la The Bunny Network o să vă arăt cum o să transform acest cartonaș Pokémon într-un tablou de 70 cu 100 de cm. În prima parte o să mă ocup de concept, în a doua o să vă arăt cum am pictat asta, iar la sfârșit am o surpriză, așa că stay tuned. Mereu am fost stripat pe Pokémon. De la Fire Red pe Game Boy Advance, la Scarlet and Violet pe Nintendo Switch, le-am jucat pe toate. Am avut până și albumul ăla de la Cipicao Full. Și bineînțeles să nu uităm fenomenul care este Pokémon The Trading Game. Așa că am luat un pachet, o să-l deschid și ne apucăm de treabă. Avem un Teddy Ursa, Sneasel, Misdreavus, Petilil Holo, Psyhop Holo, Regidrago, Energy și Psychop V Holo. Ok, deci avem 3 Holo, dar o să-l iau pe Psychop V și Psychop normal. Ok, avem două cărți. Pe una o să o transform într-un tablou de 70 pe 100. Let's go! În Procreate o să creez un document cu dimensiunea de 3000 cu 4000 de pixeli. Asta o să se vadă super ok. Nu prea îmi place să desenez cu negru, așa că o să selectez roșu. Apoi din panelul de sketch o să selectez Peppermint. E un brush default care seamănă super mult cu un creion normal. Ideea e că la stadiul ăsta o să încerc să fac totul cu forme simple și cât mai loose. Așa că pornind de la cercul ăsta o să încerc să fac un Pokémon iepure. Aș vrea să fie psychic și să aibă 3 ochi și o codiță cu încă un ochi care să hipnotizeze adversarii. Eu zic că sună destul de bine. Bun, tot ce mai trebuie sunt niște mâini, o coadă cu un ochi cu care să hipnotizeze adversarii, un pattern cute pe burtă și un atac. Top, eu zic că a ieșit destul de bine. Acum că am terminat cu schița, pot să-i schimb culoarea din roșu în negru ca să vadă totul în regulă. Și voi trece la partea de layout a cărții. O să fac super rapid o schiță, nothing too fancy. Apoi, după asta vom trece la outline. Am folosit un brush standard din Procreate, se numește Script și îl găsiți în secțiunea de caligrafie. Mi se pare super blană că îți conferă un smoothness la linii și astfel un control mult mai mare. Am folosit brush-ul ăsta, cred că de când am început să folosesc și Procreate. Nu numai asta, dar Procreate are o funcție super marfă. Atunci când faci o linie curbă și ții puțin mai mult apăsat, ți-o face super clean. Bun, acum că schița e gata, pot să-i dau export, o bag în template, îi dau export iară, print și putem să începem treaba. Ca să putem transfera schița pe tablou, am lipit toate foile, sub care am lipit foi de indigo și apoi cu un pix albastru am tras tot conturul. Acum că e schița gata și e totul mascat, pot să trec la partea fun, adică da cu spray. Mă gândeam să fac iepurile roz, așa că o să fac un gradient super simplu care să-l scoată în evidență. Deci o să folosesc două nuanțe de albastru, niște mov și niște turcoaz. Am terminat cu gradientul, a ieșit blană, acum e timpul să mă apuc de pictat. Pentru asta o să avem nevoie de niște pensule și niște vopsea. Pentru locurile care necesită mai multă precizie am folosit marcare, iar pentru gradientul de mai devreme am folosit spray, Montana Black. Ok, hai să începem. Pentru partea de sus am folosit o pensulă mai groasă și am început să dau culorile de bază. În cazul ăsta este roz, mi se pare că se potrivește perfect cu tema. Pokémonul fiind psychic, plus background-ul ăla cu gradient în spate. Eu zic că o să iasă destul de bine în evidență. În partea de jos, ca să echilibrez totul, am mers cu alb, roz și galben, culori care arată super bine împreună. Apoi când o să intru cu outline-ul, o să arate și mai bine. Two hours later. Eventually,
Dacă te întreb de ce am dat outline-ul și după m-am apucat să maschez pentru spray, e pentru că vreau să fac bila aia de energie mai luminoasă cumva și să strălucească peste. Am mascat marginile, am tăiat cu un cutter fiecare bucățică de scoci care n-avea ce căuta acolo și după câteva rânduri în plus de scoci, e gata pentru spray. Deja arată mult mai blană cu albul ăsta în mijloc, îi mai dau câteva linii și după aia pot să mă apuc să fac gradientul pentru zona de text. Asta cred că a fost cea mai stresantă parte din tot desenul, dar după ce am terminat cu ea, e timpul pentru reveal shots. Who's that Pokemon? It's Psy-Hop. Acum am terminat cu spray-ul, pot să mă apuc de detalii și de restul outline-ului. Îmi place cum se vede cromul ăsta și sunt sigur că după ce o să bag negru pe căsuța de text, o să vadă super bine. Îmi doresc ca zona de text să fie dreaptă, așa că am folosit niște scoci de hârtie, după care am început să umplu cu negru. Pentru text o să folosesc tot crom pentru că mi se pare că se vede super bine. Apoi am repetat procesul ăsta pentru fiecare textbox în parte și, oh my god, a durat o grămadă. O să vă las pe voi să vedeți. Gata textul momentan, încep să lucrez la lamă, la care am stat să umplu cu negru mult mai mult decât mă gândeam. Deci după ce am terminat cu detaliile, am zis, fuck it, gata, dăm cu spray. Dar înainte de asta trebuie să izolăm foarte bine tablou. Așa că am luat niște scoci de hârtie, am pus pe fiecare margine a tabloului, iar apoi am tăiat excesul de scoci și, bine, n-am vrut să pun scoci pe toată suprafața tabloului, așa că am luat un sac de gunoi, l-am întins, l-am izolat foarte bine cu scoci ca să nu treacă vopseaua pe sub și am dat drumul. Negru ăla se vede super blană, tot ce a mai rămas e să-i fac puțin clean-up și după aia să bag niște text. Pentru partea de mijloc am tăiat bucata de text din schiță, apoi am dat iarăși trace cu indigo-ul peste desen. Bum! Acum că textul e gata, mai rămâne un singur lucru. Bineînțeles că nu poți să faci un Pokémon card fără să pui niște folie holo. Din păcate n-am găsit folie care să fie de aceeași dimensiune cu tablou, așa că o să trebuiască să improvizăm puțin. Deci o să pun pe mijloc și apoi o să tai niște locuri unde nu o să fie folie. Am folosit un cutter destul de ascuțit pentru a tăia folia, însă e destul de groasă și a trebuit să pun destul de multă presiune. Asta a însemnat că trebuie să fiu foarte atent ca să nu trec pe partea cealaltă. Dar cu puțină atenție am reușit. Cu toate că a durat ceva să tai fiecare bucată, partea asta mereu rămâne satisfying. După ce voi tăia ultimele bucăți, pot să spun sigur că l-am prins pe Psy-Hop. Psy-Hop, the rabid Pokemon, the psychic type. Once Psy-Hop is ready for battle, the eye above its nose starts a hypnotic motion. Its tail is also an eye. It is said that they are always one move ahead. La începutul clipului am zis că am o surpriză pentru voi. Și mai exact o să vă arăt cum am făcut cărțile pe care le-am găsit în pachet, ca să puteți să vă faceți și voi. Don't worry, e super easy. O să am un link către template în descriere, așa că hai să-i dăm drumul. Acum că avem template-ul, putem să schimbăm toate informațiile din panelul ăsta din partea stângă. Spre exemplu, tipul de carte. Eu o să o țin pe V pentru că așa este și tabloul.
Nu o să stau să pun din nou toate textele, dar le aveți aici, la Moves, Type Bars, toate informațiile sunt în partea stângă. În schimb, ce mă interesează pe mine este să pun imaginea. Așa că o să-i dau Upload, am luat imaginea, se încadrează perfect, în cazul în care nu se încadrează, avem Crop. Dar asta se încadrează, așa că o să-i dau Download, Save și Open. Și gata. Psyhop PNG. Asta poate fi trimisă la print. După ce printăm stickerele, tot ce mai avem nevoie sunt două cărți pe care o să le folosim ca bază. Tot ce trebuie să faci e să dezlipești stickerul, apoi să-l aliniezi și apoi să-l lipești. O să repet procesul și pentru a doua carte. Flawless. Arată super bine. Acum că am terminat cu asta, am păstrat cei mai buni pentru la sfârșit. În sfârșit l-am terminat. A durat destul de mult, însă la final a ieșit super blan. Folia asta holo l-a făcut să arate exact ca un cartonaș real. Asta a fost primul episod. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat și până data viitoare nu uitați să dați like și subscribe la The Bunny Network.